Salutare tuturor, numele meu este Teo cel Mare și astăzi ne vom juca Primal Carnage. Să găsim aici un match. Am văzut la acel episod cu Minecraft, primul episod pe PC. A fost foarte apreciat, mamă cât de tare e. Ne băga la dinozauri, nu puteam. Life needs to be removed. Ok. Ok, suntem așa. Opsi, din greșeală am dat aia. Locul ăsta este un pic creepy. Ok. Ok. Și se joacă online acest joc. De ce n-a venit? Oleu, ce m-a speriat. Ce? Și noi, dacă ești om, trebuie să omori dinozaurii și dacă ești dinozaur, trebuie să omori din oamenii. Ești cum ar fi vânător. Dar acesta este, cum se numește, jucătorul meu preferat. Fac, îl prinzi în capcană, îi dai așa cu un cuțit, l-ai făcut. Hei, vine direct. Fac, gata. A, nu, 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 nu. Mă joc cu dinozaurul. M-am jucat cu dinozaurul. Hello? Nu, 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 nu. Upsi, am ratat. Mamă, cât de creepy e. Da, creepy. Ia de aici. Haha. Ia. Ia, mori. Aoleu, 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 aoleu. Știu eu cum îl omor pe ăsta. Eu îl omor pe ăsta. Vino încoace, fraiere. Vino dacă ai curaj. Yeah! L-am nimerit. Și era acum. Atacă. Nu, nu, nu. Dar cum și-a desprins aia de la gură? Bine, jucăm cu Pyro. Ok, ne luăm muniție. Hai să vedem cine se mai pune cu mine când sunt Pyro. Ce? Mănâncă. Ia de aici! Arzi în flăcări pentru mine, știu prea bine. Așa, fugi de mine! Fugi de mine, da? Ia de aici foc! Fugi! Hai că fugi bine, fugi fix! Wow! Mi-a dat o bucată. Perfect! Mom, frate, ăsta îi face pe toți! Boom! Boom! Ok... Ce? Cum s-a urcat? Wow, cum tremură pământ. Cum e cu tremur. Hai, vino încoace dacă ai curaj. Fugi, fugi. Rana. Ran, Teo, ran. Ran. Să nu mă vadă nimeni. Muniție! Ok. Cred că e acolo ceva. Ok.
Sau pe aici? De aici cred că s-a auzit. Ăștia trag, dar nu știu unde. Ce e asta? Oh. What? Cum arată T-Rex-ul? Wow, am intrat. Uite limba. What? A dispărut. Ok. Uite-l! Dinozaurele vine Andrei să te omoară. Vine Teo să te omoare. Vin să te omoare. Pune pare că îl omoară pe ăla. Ai, am uitat că el poate să intre aici. Ce faci, mă? Ăsta are skin. Dar unde e? Oh. Trag peste tot cu foc. Aoleu, pe mine, pe mine, pe mine! Mamă, cât erau! Acolo. Hai cu... Cine este? Ok. Bine. Cum se numește la Dark Boss? Trag peste tot cu flare-uri. Dar de unde mă vede? Cum mă vede? Hai, mă, să se pună cineva la noi, să se face cineva la noi și apoi pot eu să mă bag la ei. Da. Oleu. Ia pe aici un flare. Headshot. L-am omorât. Oleu, ce m-a speriat de ăla. Încă unul. Ce? Pac! Au! Aoleu, nu! Aoleu! Ai, de ce s-a băgat și la aici la noi? Aoleu. Da, îmi mai place și ăsta. Ăsta e cum ar fi tancul. Ăsta trage cu bombe pe click dreapta și pe click stânga trage așa. Pe click dreapta... Uite așa! Nu! Ce-mi place că mor mereu. Hai că mă mai fac o dată asta. Să mergem la luptă. Ne uităm pe aici. Wow! Doi! Bine! Hai mă, fraiere! Hai! Nu! Hai mă, fraierilor, ce se pune cu mine? Că sunt Silver 1 în CSGO și am și level 19. Și am și uite pe kill confirm. Cine se pune cu mine? Că-l bat. Ce? Nimeni nu m-a văzut. Aoleu! Mi-a sărit inima din piept cum a venit ăla la mine. Dacă întrebați când sare așa pe voi, nu mai puteți să... Hai mă, pe bune, 12-12! Dar vrea să bage cineva la noi, ca apoi să mă bag eu la ei. Uite cum merge el așa liniștit. Fugi! Run! Ce e asta? Oleu. Ia de aici! Ia o bombă! Nu trebuia să fac asta.